3 și... Costică? E 5? 5? Nu, e 2. Ah, 2. Costică? Da. Costică, dor? Da, dor. Da, dacă dor, dor. Vreau să spun ceva, dar dacă dor, dor. Ce? Spune. Nimic. Stăteam așa și mă gândeam ce norocoși suntem că ne avem unul pe altul. Am zis că nu era măritată cu tine. Era măritată cu altul. Dar când ai visat? Că făcă de 2 minute. Ei, nu uitați la prânz. Și acum ce faci? Nimic. Stăteam și mă gândeam la noi doi. Dar nu trebuie să te gândești mai la tine și să mă lăsă. Bine, te las. Dorm liniștit. Costică? Nu știi ce plăcere am când te văd dormind așa liniștit lângă mine. Atunci de ce nu taci să ai și tu o plăcere? Auzi, Costică? Tu ai putea să dormi în paturi separate? Da, numai într-unul. Mie, întreb serios. Tu într-un pat și eu într-un pat, ai putea? Dacă m-ai lăsa... Eu n-aș putea. Îți dai seama, să n-ai cu cine să schimbi o vorbă când dormi. Sigur. Hai să dormim. Eu o să citesc vreo 2 pagini, te deranjează? Auzi, Costică? Cartea asta am citit-o? Ai citit-o? Da, nu. N-ai citit-o? Cine e mai mare, Conte sau Viconte? Da. Conte. Da, ăsta. De ce voia să omoare pe Miladi? Dacă nu lăsa să doarmă, e 2, dragă. E 2. Cum să fie 2? E 3! Ei, lasă, culcă-te. Acum te trezesc la 5. Costică! Ți-ai ieșit un furan! De adineauri. Asta cam prima zi. Tu mă iubești la fel? Auzi? Dacă ți-ar cere ție cineva în miez de noapte să te trezești și să te duci undeva pentru mine, te-ai duce? Unde te-ai duce? Lasă 2. Bine, gata, te lași, dormi. Mersi. Costică? Costică? Ce? Stai, te trezi tot eu să... Auzi? Oare cum dorm caii în picioare? Tu dormi, săraci. Dar să dormi într-un picior, tu ai putea? Eu am pus să dorm și culcat. Ce ai? Ia ceva! Oare TV? Costică, am citit într-o revistă că liniacii dorm 15 minute, bufnițele dorm 30 de minute și ciopărelele parcă 45 de minute. Toată lumea doarme, numai eu nu pot să dorm. E adevărat că omul doarme mai mult. Depinde de nevastă. Când e mai mic, omul doarme și mai mult chiar. Da, până se însoară. Costică? Costică? Da. Da, ce? E 3. E 3 noapte. Ce e 4? Cum o să fie 3? E 4? 4. Ei, culcă-te repede, că acum trebuie să te scoli. Auzi, e adevărat că dacă ești prea obosit nu poți să dormi? Nu există. Așa a scris în Libertatea. Mănâncă și el o pâine. Și am auzit că Stelica s-a divorțat, știi? Taci. Îți imaginezi oare ce poate face acum? Doarme. E paznic de noapte la o fabrică de ceasuri deșteptătoare. Costică, ce e aia pulpe de fructe? Ce? Pulpe de fructe. Mere, pere, Atât? prune, mere. Sâmburii dorm.
să nu se face pulpe de fructe. Ce-i cu tine, femeie? Costică, eu nu pot să dorm. Hai mai bine, ieși și fă-mi un ceai. Of, ce om fără suflet! Eu? Să mă trezești în puterea noapții să mă trimis să-ți fac de mâncare. Cucurigu! Și cocoșul ăla să scoale oamenii noaptea. Eu mâine tai. Tu scapi, dar eu...